Salutare dragilor, bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi o să schimbăm plăcuțele de frână, dar vă recomandăm să faceți această operațiune în serviciurile autorizate. Acest tutorial este mai mult informativ ca să vedeți procesul. Slăbim prezoanele. Poziționăm cricul și ridicăm mașina. Furtun frână. Senzor ABS. Bieleta de direcție. Portfuzeta. Amortizor. Și arcul. Etrier. Plăcuțe. Planetară. Braț. Bară antiruliu. Cadru motor. Desfacem protecțiile. Imbus de 7. Desfiletăm parțial șuruburile. Din cauza gradului de uzură, pe disc se formează o buză ce nu permite scoaterea plăcuțelor. Ne ajutăm de o șurubelniță și împingem plăcuța din spate în pistonul etrierului pentru a crea spațiul necesar. Desfiletăm total șuruburile. Acesta este șurubul. Noi am scos șurubul pentru a vi-l prezenta, însă nu este necesară scoaterea acestuia, ci doar desfiletarea totală. Cu o șurubelniță dreaptă desfacem siguranța. Eliminăm plăcuțele uzate. Au 60.000 de kilometri. Noile plăcuțe. Atenție! Sunt plăcuțe de diesel. Sunt diferite în funcție de motorizare, motorină sau benzină. Plăcuța nouă, plăcuța veche. Un mic aspect. Dacă puneți pe etrier noile plăcuțe, veți observa că nu mai intră pe disc.
Înainte de a monta plăcuțele, trebuie să împingem pistonul până la capăt. Noi ne folosim de o presă pentru plăcuțe de frână. În caz că nu aveți una, vă prezentăm o altă metodă pe partea dreaptă a mașinii. Acum putem pune noile plăcuțe. Atenție la montaj! Ferodoul orientat spre disc. Înfiletăm șuruburile. Punem siguranța. Strângem șuruburile. Punem protecțiile. După schimbarea plăcuțelor, înainte de a pleca la drum, călcați frâna de câteva ori. Împingând pistonul pentru a face loc plăcuțelor, am împins și lichidul de frână din etrieri. Călcând frâna, eliminați această distanță. O să vă prezentăm la finalul clipului. Punem roata. Greșit! Nu ne urmați exemplul. Faceți preînfiletare. Ne mutăm pe partea dreaptă și repetăm procesul. Pentru cei care nu aveți presă, improvizați!
faceți preînfiletare. Cum vă spuneam, obligatoriu înainte de a pleca la drum după schimbarea plăcuțelor, călcați frâna de câteva ori. Atât pentru astăzi, dacă v-a plăcut, vă invit să dați like și subscribe. De asemenea, eu vă aștept și pe Instagramul meu, Ana de la Radio. Dați follow acolo.